Bine te-am găsit la un nou video. Astăzi ne vom juca un fel de GTA San Andreas. Ignorați. Ignorați, vă rog frumos. Dacă se uită Leo acum, te rog frumos să nu ți se scoale. Oricum, o să ne jucăm GTA San Andreas, dar ne prostim total în joc. De capul meu, nu înțeleg ce să fac eu. Bun. Ne ducem aici, ne ducem la asta și dăm new game. Așa e modul făcut. Mi pare rău. Trebuie să vedeți acum ceva. Fix la cutscene. Facem cutscene. Un fel de cutscene. Oricum, hai să trecem la prosteala. Caracterul nostru, CJ, este puțin schimbat. Avem sticky bombs-uri. Și detonate. What the fuck. Am uitat. Deci glitch-uri masive în el. Și dacă treci peste el, pică. Oricum, hai să ne urcăm în la biciclet. Așa. Și vedeți că mi-apare power și rest. Și la power are spandex bicicletul. Și ne-am dus pe pălămă. Hai să căut. Bun. O chestie astea case de ale noastre. Bun. Uite bani. Lăsăm și noi în baie. Acest mod ne bagă și de astea că putem să intrăm în orice casă care o dorim noi. Oricum, ne vom prosti astăzi în ultimul hal. Uite cum e această mașină. Mașină! Unde fugi? Mașină la prosta. Uite. Dacă eu mă urc în ea acum. Așa. Și doar o dau înainte. Ignorați. Normal mergea. Și acum... Ce pisici s-a întâmplat? Nu înțeleg. Ați văzut? Și stați, ne aruncăm. Și acum noi picăm foarte frumos, foarte inteligent, direct pe carosabil. Și de așa putem noi să ajungem foarte repede dintr-un loc B până într-un loc A. Și... Uite o mașină nouă, Șezi, mă, vreau și o mașină. Uite pe asta. Dubița asta pare că nu prea merge repede. O să vedeți că o fac să meargă. Nici nu știu unde da pic. Hai să ne uităm unde picăm. Uite, așa putem să facem mai multe misiuni, mai ales că ne mișcăm foarte repede. Ia uite, ai tu. Din păcate nu se aplică chestia asta și la fugit. Ar fi mers. Oricum. Îl avem pe CJ del Capo in Mafiun. Și sărim. Puf. Nu ne luăm damage, asta e fața. Hai, CJ. Hai, scoală, băi! Puf. CJ, dar tu ești la prosta. Bă. Ai de capul meu.
Cumva ai îndrăznit să te pui cu mine, mă? Tai. Nu pot să gândesc. Frumos. Deja trecem tot jocul prin poveste. Uite că am aici. Nu. Dai. Uite că am pe aici, trebuie să picăm. Oprim și picăm. Și direct. Puf. O parcă foarte frumoasă, pot să zic. Și deja am ajuns în cel de-al... Uitați cum am plecat. Tuc și am ajuns în cel de-al 3-lea sau al câtelea oraș o fi. Hai, ne duce și nu la coasă de asta. Omul. Mohamed, fugi! What the fuck is this? Bun, și noi putem să facem așa? Hai, cred că o să mă duc să caut o mașină. Uite, mă, uite, BMW-așul ăsta. BMW-ul ăsta îmi place. Dă-te pisici, babușca. Babușca, tu conduceai. Auto. Par șmecher. Se crede șmecher, dar eu sunt de la Need for Speed! Oh my god, is this? Oh my god! Oh my god! Uite-și cauciucul. Puf! Deci gata, am pus. Și sta să ne recalibrăm. Ce pot să văd? Direct în apă. Fine. Hai, îi dăm încă un reset. Și eu îi dau restartul aici. Din nou, ignorați, vă rog frumos, ignorați, e doar un mod. Uite, calcinul, hai să ne uităm. Uite, îi pun frână. S-au speriat proști. Uite, se distruge. Bun, hai să dăm... Hai acum, hai să ajungem altundeva. Luăm prima mașină. Hai că luăm asta. Că m-am jurat de toți Dumnezeii mei. Dă-te pisici. Așa, întoarcem mașina. Din păcate, ne rugăm că mașina e bună. Și eu sunt cel de la Top Gear. Levităm cu mașina. Ce ai făcut? Ce ai făcut? Bobițele. Ce ai făcut, bă? Conduc foarte bine. Și uite așa ne prostim. BMW-ul. Dă-te jos până nu-l pierd.
Bă, mă aleargă și boschetarii, bă! Bă, mă aleargă până și boschetarii, bă! De pula mea! Ia uite-l, mă, tu-s, domnule, scriși și morții mătii! Dacă eu nu vreau să-ți dau bani, tu de ce încersești? Ce pula mea? CJ supărat. Hai, dă-te în sictir, dă-te în sictir. Bă, din păcate n-am băgat prea mult. Uite aici. Uite aici. Elevation to you. Elevation to you. What the fuck is this shit again? What the fuck? Contra. Luăm și noi Lembrerul lui mama aia. Lembler. Bun. Facem și noi la stânga. Deja am distrus-o. Uite aici. Nu suport NPC-uri. Bun. Bă, dar ce garda ăștia, bă? Hai, mă. Bă, îi futem un pomnănuș ăla. Milițian. Bă, că mi-aș pula, măta. De handicapat. Bă, mi-am plătit amenziile, domn milițian. Voi de ce proști? Voi de ce proști, bă? Bă, că mi-ești picioarele tine de milițianul pulii. Bă, vrei să te omor? Hai, mersi, hai, sictir. Hai, mă, sictir, bă, vrei să ne batem, bă? I can no peacemaking. Bă, dacă eu spun că eu îți zic ție că ești un prost și un idiot în același timp, atunci tu îmi dai mașina. Bravo, CJ, ai luat o mașină după milițieni. Bun. Și... hai, vedem, fără mult. Cum? Elevation to you. Elevation to you. Și acum ne ducem pe soartă. Hai. Închidem episodul când pică CJ. Nu știu unde. Unde o pica el. CJ-a nostru pică, n-are nicio gară. Cam dă bobisculum. Zi, bă. Puf! Bună ziua! Borș aveți? Borș n-aveți. Firește că n-aveți borș magic! Bă, stai, bă! Mulțumesc! Bă, milițienii ăștia sunt foarte proști din GTA. GTA miliția, uite-l, mă, bă, copile, bă! Dacă eu vorbesc că asta e mașina mea, și a murit. Și cam aici se oprește și video. La revedere!